Da, salut și bine v-am găsit la primul episod din agar.io. În legătură cu Modern Combat 5 Blackout, eu am făcut două părți pentru că YouTube nu-mi permitea să fac videoclipuri mai mari de 15 minute. Și unele videoclipuri de ale mele n-am putut să le postez pentru că erau 15 minute și 0,04 secunde. Și am zis mai bine nu mai tai din el. Și asta este un joc micuț, e 13 megabits. Oh, nu! Tu ești o particulă și trebuie să vă mâncați între voi. Mapa nu este cam inspirată bine. Sunet pe fundal nu e. Hai, mănânc jocul ăla. Dar sunt... asta s-ar putea să-mi lansez o... Hai mă, vină cu virus! Vine virus! Nu bagă virus era. Și poți să faci diferit... Asta este online jocul. Aveți aici și scorul. Și dacă intrați în chestiile astea de aici, vă spargeți. Nu-i de bucați. Haideți mă, că trebuie să... Bine, asta poate mi-a să o bulă de aia mare. Poți să te spargi în două. Uite cum am făcut asta acum. Episodul ăsta nu cred că va fi lung, pentru că dacă va fi lung, trebuia să tai iar. Da. Și să vă arăt niște comenzi. Prima este site-ul de care îți iei jocuri, unele care sunt pe bani. Numai pe calculator. Și îți faci skin-ul. Așa îți faci skin-ul. Știu, e nașpa să faci skin-ul așa. Și șmecheria în jocul ăsta e să nu intri în astea. Că dacă nu te spargi. Oh, nu! Am mâncat cec. Sau cet. Nu știu. Să știți că fratele meu Luci nu mai face mine Modern Combat 5 pentru că și l-a șters, că n-am mai avut memorie deloc. Adică avea mai puțin de 13 megabiți. Și nu putea să facă nicio poză. Și noi peste câteva zile plecăm la mare. Bine, peste câteva zile. Mai mult. Da, uite, acesta este capătul mapei, îl vedeți. Uitați, Spania și pământul. Fac publicitatea la EMAG, să-mi trimită bani ăștia, că dacă nu... Stai, eu nu vreau să fac asta. Scorul 10. Mănâncă-mă, Steam, că și eu sunt la tine. Să vă trimit următoarea comandă. Ești un câine. Aici. Uite-l pe ăsta. Nu l-am mâncat. Ce mă enervează pe mine la un joc cel mai mult? Spawn kill. Adică te spawnezi și mori. Mănâncă-l pe ăsta. Nu, America. America e nasoală. Urăsc americanii. Nu știu de ce. Mănâncă chestii. Și întoarce-te și mănânc-o. Uitați ăsta. Vreau să vă moare pe ăsta. Dăugi. Adică care sunt eu. Poți să iei jocul ăsta și pe telefon, doar că pe telefon... Hai mă, stândaje în asta. Asta e șmecheria. Când mergi așa cu în spatele tău, te întorci și te mănânci. Uite pe AA. Știu și comanda asta. Scrie direct EA. Asta nu vă mai arăt. Bă, bit. Asta e că se face mare, nu mai e un atac. Asta e mișto când ești urmărit de unul, că te faci atât de mare încât te toți cu spatele și... S-a băgat în aia. Asta vrea să-l mănânce. Aici, dacă ești la fel ca unul, treci prin el. Nu în sensul de bug. Și în sensul că nu poți să... Nu mănânci. Nu să nu mănânci. Să mănânci. O altă comandă.
N-am băgat-o bine. Cum se scrie? Ah, ia. Da. Ah, bani. E comanda asta. Nu merge nici asta. Mănâncă, mă. În fine, uitați. Un nou skin. Care este practic firma EA. Nu știu exact cum se pronunță. Hai mă, intră în bila asta. Urmărește-mă. Așa. Urmărește-mă. Hai. Deci mic nu te spargi în bila asta. Nu! LOL, m-am mâncat. Ce mă cap? Da. Uitați, sunt pământul. Nu! Tipul ăla va fi mâncat. Nu! Cum am fost eu. Ce v-am zis? Spawn kill, spawn kill. Up, vreau să-mi schimb skin. Da, bine, hai să vedem ce scor strângem. Scorul maxim al meu a fost 575. Sau 576. La un moment dat te plictisești de jocul ăsta. Pentru că nu are muzică. Developerii nu s-au gândit la asta. Ia să mă mulțești și să vă arăt cum te spargi bucăți. Hai să vedem. Pot? Nu pot. Vreau să mănânc pe unul. Hai. Uite-ți cum s-a spart tipul ăla. Și mai e... Marte. E și planeta Marte. Planeta Marte nemuritoare, care mănâncă într-una mini-celule. S-a blocat capcană. Asta e enervant. Nu! V-am dat din jocul ăsta. Că nu vezi capătul mapei. Și te duci, crezând că o să scapi de el mai încolo. Și când ai de capătul mapei și te mănâncă. Asta e tactica mea. Fugăresc până la capătul mapei și după mănânc. Ia să vedem, merge cu asta? Da, am mers. Nu, nu intra în cartofoșiți. Nu știu exact cum faci... Ăla. Uite încă unul ca mine, Marte. Și vedeți în stânga sus în colț cât scor am făcut. Acest joc se poate găsi și pe... Nu. Hai mă, ești tu șmecher? Da, ai trecut prin mine. Și mă fac mare. Nu intra în ăla. Poți să mă duc pe asta? Nu. Ia să risc să mă duc pe lângă asta. Da, asta nu merge bine pentru că eu n-am netul bun. Hai să scriem și asta. Pe loc 45. Agar.io. Hai, mănâncă. De ce? Câte reclame fac? Să vedem. Știu. Sper că merg. Sper că să meargă. Da, am mers. Sunt NASA. Mai există un joc care se numește Nebulos. Care este o copie după asta. O copie aproape reușită. Numai că acolo ești o planetă. Să vedem cât am făcut. Mai facem câteva run-uri de astea. Și încheie episodul. Ca să nu mai tai din el. Sper că măcar le pun pe YouTube. Deci dacă am pus pe YouTube înseamnă că e făcut. A ajuns cu succes.
Gata. Asta e capătul mapei? Nu, că mai sunt. Și bineînțeles, toată lumea vrea să mă mănânce și nu poate, că sunt de aceeași mărime. Dacă se unesc ăștia. Ține șmecheria în jocul ăsta e că ăștia mai mari se deplasează mai greu. Și dacă te învârt așa în cerc, bine, nu chiar așa, n-am mâncat pe boss. Nu e șeful meu, tu, boss. Mănâncă-l pe ăsta. Mâncați. De ce? Stai că mă duc după ei. Hai mă, hai, se crede șmecher și chiar e șmecher. Bine, tu, ăsta, copilul de lângă mine, ai apărut, uite și pe agar.io, jocul. Nu! Asta, nu suntem de aceeași mărime. M-a zis, din cauza... Da, Hello Kitty. Din cauza asta, internetului nu merge bine. Cât am făcut? 11 minute. Mai fac un run și gata. Eu încerc acum o nouă comandă. Am mers. Am văzut așa pe asta la un om. Și am luat-o și eu. Era unul dintre cei mai mari. Nu știu exact ce înseamnă. Hai, te șmecher. Portugalia. Aici cred că pot să fie orice țară. Dar nu o să bag acum țările că sunt o grămadă. Da, Turcia, Australia. Nu! Asta e Steam. Suport. Jocul ăsta se mai găsesc românii. Dar rar. Nu mă mâncați voi pe mine. Eu sunt boss, ați mai auzit de mine? Nu, n-ați mai auzit. Pentru că nu l-ați cunoscut niciodată. Uite, asta vrea să mă mănânce. Și suport la fel. Poate să mănâncă unul pe altul. Și după va veni... Hai mă. Nu, ăla e mai mare decât mine. Uite, acum e mai mare. Și să vezi că se lansează și mă hrănește pe mine. Cât de prost să fii să te lansezi pe tine. Știind că ești de aproape cea mai aproape de statul la altul. Hai, 88. E mai mare decât mine. Game over. Nu, nu mă mănânca game over. Nu, nu. Intrați în asta. Intrați în ea. E frumoasă. A scăpat. Felia de pizza e pe 4 loc. Știu că e foarte bună pizza. Mâncarea mea favorită. Ia uite-l pe ăsta. Asta cred că e chinez, scrie Ion. Uite, vezi, mă, te place în jos, urmărește-mă. Uite, XXL. Uitați cum a făcut tipul ăsta acum și acum o să vină sigur încă unul și o să mănânce. Și voi încheia episodul acum pentru că YouTube nu cred că o să mă mai lase să fac zi mai mult pentru că azi trecut limita de 15 minute. Încărcarea n-a fost permisă. Deci, dacă vă place, nu uitați să lăsați un like și un comentariu și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!